O dansatoare executată pentru spionaj, o creatoare de modă acuzată că a colaborat cu naziștii, o celebră artistă din România anchetată într-un dosar de spionaj. Toate aceste povești sunt reale. În această serie descoperim celebrități care au ajuns în lumea spionajului. Iar primul episod începe cu cea mai celebră dintre ele, Mata Hari. În dimineața zilei de 15 octombrie 1917, o femeie îmbrăcată elegant era condusă spre locul unde avea să-și întâlnească sfârșitul. Nu plângea, nu cerea îndurare, iar potrivit martorilor prezenți, atunci când i s-a oferit posibilitatea de a fi legată la ochi, a refuzat. În fața ei se aflau 12 soldați francezi cu armele pregătite. Câteva clipe mai târziu, comandantul a dat ordinul. S-a tras. Astfel s-a încheiat viața femeii pe care întreaga lume avea să o cunoască sub numele de Mata Hari. Dar cum a ajuns una dintre cele mai admirate femei ale Europei în fața unui pluton de execuție? Născută în Olanda sub numele de Margaretha Geertruida, viitoarea Mata Hari nu provenea dintr-o familie regală și nici dintr-o familie de artiști. Tinerețea ei a fost marcată de dificultăți, iar după un mariaj nereușit și o perioadă petrecută în Indiile olandeze, a decis să-și reinventeze complet identitatea. Ajunsă la Paris, și-a creat personajul Mata Hari, un nume inspirat din limba malaeză, tradus de obicei prin ochiul zilei, adică soarele. S-a prezentat publicului drept o dansatoare exotică venită din Orient, iar spectacolele ei au atras imediat atenția. În doar câțiva ani devenise una dintre cele mai cunoscute femei din Europa. Era invitată în saloanele aristocrației și ajunsese să cunoască ofițeri superiori, diplomați și oameni politici. Această apropiere de elite avea însă să-i schimbe destinul. În 1914 izbucnea primul război mondial. Europa se transforma într-un continent dominat de frică, suspiciune și propagandă. Oricine călătorea frecvent peste granițe, vorbea mai multe limbi sau întreținea relații cu militari din alte țări, putea deveni suspect. Iar Mata Hari făcea toate aceste lucruri. Autoritățile franceze au început să o urmărească atent. În februarie 1917, ea a fost arestată și acuzată că transmite informații armatei germane. Procesul care a urmat a fost unul extrem de controversat. Acuzarea a susținut că informațiile oferite de Mata Hari provocaseră pierderi importante armatei franceze. Totuși, multe dintre dovezile prezentate erau indirecte, iar istoricii continuă să dezbată cât de solid era în realitate dosarul împotriva ei. Aceștia nu au ajuns nici astăzi la un consens. Unii cred că a colaborat cu germanii, alții că a încercat să joace la două capete, iar alții susțin că rolul ei militar a fost atât de redus încât Franța a transformat-o într-un țap ispășitor, într-un moment critic al războiului. Mata Hari a negat până la capăt că ar fi trădat Franța. Adevărul complet probabil nu va fi cunoscut niciodată. Cert este că tribunalul militar francez a condamnat-o la moarte. Avea doar 41 de ani. Moartea ei a făcut înconjurul lumii. Ziarele au transformat-o într-un simbol al seducției, al misterului și al spionajului. Numele Mata Hari continuă să fie asociat cu una dintre cele mai controversate execuții din istoria modernă. Dacă povestea ei a schimbat pentru totdeauna imaginea femeii spion, următoarea este la fel de incredibilă. Cum a ajuns unul dintre cele mai mari nume din istoria modei să fie asociat cu serviciile secrete ale Germaniei naziste, aflăm în episodul următor, dedicat lui Coco Chanel. Abonează-te ca să nu-l ratezi!